Te trezești adesea cu dureri de cap și de maxilar? Ai observat că pe parcursul zilei stai cu maxilarele încleștate? Fără să știi, s-ar putea să suferi de bruxism, boala vieții moderne, pe care să nu o conștientizezi până nu experimentezi durerea sau nu îți spune un medic stomatolog. Bruxismul sau scrâșnitul din dinți reprezintă o mișcare involuntară a mușchilor cu care amestecăm asupra structurilor dentare care acționează în mod agresiv, adică dinții pot ajunge să se tocească. Bruxismul poate fi diurn sau cel mai frecvent nocturn. Cauzele pot fi de ordin psihologic, adică stări de anxietate, nervoase sau emoții, neurologice provocate de anumite boli, sau ocluzale datorită unor obturații sau unor coroane care sunt incorect adaptate. Factorii de risc sunt reprezentați de vârstă, anumite efecte ale unor medicamente, fumatul, alcoolul, cafeaua sau ereditatea. Complicațiile pot provoca dureri cronice la nivelul maxilarelor, articulației temporomandibularelor, până la tocirea dinților. Principalele simptome pot fi reprezentate de dureri de cap, dureri de urechi, dureri ale articulațiilor, oboseală musculară până la încleștarea dinților și sensibilitate dentară. Am ajuns la final. Ne găsiți și pe pagina de Facebook a emisiunii La Dentist cu Dr. Leahu, dar și pe site-ul drleahu.ro. Și nu uitați, în spatele fiecărui zâmbet frumos se află un dentist bun.